Adi, vrei să ne spui ce înseamnă să decorăm în nuanțe clasice de Crăciun? Da, uite, de exemplu, depinde de la casă la casă. Pentru că Așa. fiecare casă are sufletul ei. Pentru unii poate să însemne să facem un brad multicolor. Pentru mine, anul acesta și bine, în ultimii ani a însemnat să fac bradul cu nuanțe de roșu, alb, auriu și verde. Astea sunt nuanțele... Nuanțele Crăciunului la clasic pe care le vedem și în filme și Moș Crăciun, roșu, alb, Am înțeles. etc. Aici am făcut un brad pe nuanțele astea clasice, am ținut cont de principiile pe care le-am menționat, mi-am introdus luminițe în interior, mi-am creat un strat de bază din globurile simple și am venit pe exterior cu accentele mele foarte frumoase de culoare. Da, până la urmă, oricum, aceste două nuanțe, verde și roșu, sunt complementare, Da. nu? Dar trebuie să fim atenți cumva și la ce nuanțe de roșu, la ce nuanțe de verde? Da, trebuie să fim atenți la nuanțele de verde, pentru că, uite, am să-ți dau un exemplu foarte clar. Avem aici o nuanță de verde care este un pic greșită. Turcoaz e prea E un intens? verde prea albastru. Aha. Și nu mai avem contrastul așa de frumos între roșu și verde. Am optat pentru un verde măr închis, așa îmi place să-l consider, care este mult mai complementar cu toate nuanțele de roșu. Iar auriu și albu, că n-am menționat nimic de ele, vin cu scopul de a lumina bradul și a-l deschide nuanțe, pentru că roșu și verde sunt totuși niște nuanțe închise și dacă avem un brad verde, nu un brad nins, cum o să-ți arăt, s-ar putea să iasă foarte închis la culoare. Și atunci zonele acestea de alb vin să dea Exact. luminozitate, iar ceea ce e auriu, strălucitor, să pună în evidență și mai mult caracterul festiv, nu? Exact. Caracterul festiv pe care cred că trebuie să-l obținem și prin înălțime, dar nu toată lumea poate să pună un brad de 2,40 în casă. Vrei să te arăt ce am făcut? Ia. L-ai urcat? Am urcat bradul pe ceva. Și cevaul ăsta ce e? Un taburete? Poate sau? să fie un taburete, poate să fie o măsusă de cafea. Sau știi ce am folosit eu anul trecut? Nu. Am folosit o sanie veche. O sanie veche. Da, am găsit o sanie într-un târg, am luat-o și mi-am creat un suport de brad pentru a-mi înălța bradul. Și tu ești destul de înalt. 1,90 și ceva. Așa, deci cu vârful ajungi la 2 metri, dar de fapt ăsta este un brad de cât? 1,60? 1,80? Da. Și uite ce efect frumos am obținut de înălțime, cât de frumos se simte bradul ca înălțime. Da, avem un brad clasic, am folosit un vârf de brad clasic. Nu se putea altfel. Da, pentru alții, acum știi cum se iau după filme, e steluța, e o stea. E steluță sau mai nou în brazii moderni se fac niște aranjamente pompoase, dar asta este altă discuție. Bradul a venit gata luminat, dar nu era suficient de bogat, așa că am făcut următorul tips and tricks. I-am adăugat aceste crenguțe, uite ce gol este, pe care pur și simplu le introducem în brad. Avem grijă să nu rămână foarte în exterior pentru că nu vrem să creăm accente. Le băgăm suficient de interior și ne asigurăm că sunt bine fixate, astfel încât să creăm volum și să adăugăm textură bradului. Pentru un Crăciun clasic, tema de anul acesta a fost Moș Crăciun. Este o temă cu care nu dăm greș și trebuie să ne gândim, avem un Crăciun clasic. Ce ne face să ne gândim la un Crăciun clasic? Așa că noi am ales să folosim decorațiuni care să ne inspire Crăciunurile de odinioară. Am luat cizmulița lui Moș Crăciun, am ales globuri de sticlă, globurile pe care toți le folosim, căciulițele lui Moș Crăciun, orice copil îl așteaptă pe Moș Crăciun în fiecare an, acadele, nu există Crăciun fără dulciuri, crenguțele de verdeață cu fructe roșii, alt element pe care îl asociem automat cu Crăciunul. Deci un Crăciun clasic este la sigur pe niște nuanțe de roșu, de verde, puțin auriu, puțin alb și tema copilăriei este o temă cu care niciodată nu dăm greș de Crăciun. Pentru că Crăciunul ar trebui să fie o perioadă foarte frumoasă din an în care să ne gândim la copilărie și ce momente frumoase am trăit cât l-am așteptat pe Moș Crăciun. Ne-am gândit să vă arătăm și cum putem să punem masa. Dar am stat și ne-am gândit, oare v-ar place așa un aranjament al mesei? Pentru că la noi, la români, salata de băuf tronează pe mijlocul mesei. Dar hai să facem altceva anul ăsta și vă propunem un aranjament simplu care să meargă cu tema
clasică pe care am menționat-o mai devreme și putem să ne folosim de acele crenguțe pe care le-am folosit și în brad, să creăm un centru pentru masă, ne folosim de niște decorațiuni care se încadrează pe cromatica pe care am ales-o anul acesta, niște lumânări frumoase și voilà, avem un Crăciun ca la carte, o masă de Crăciun de poveste, aș spune. Am înțeles. Deci, dacă ar fi să facem un rezumat, Crăciunul clasic, Crăciunul clasic, bradul clasic, bradul clasic, depinde de casă, de la casă la casă. Da. Dacă facem un brad multicolor, automat o să avem și luminițe multicolore, sau dacă facem un brad clasic, în care punem luminițe alb-cald, ține minte, nu alb-rece, alb cald, așa, alb-cald. culorile roșu, verde, alb și auriu. Bravo, ai ținut bine minte? Iar verdele să fie mai degrabă către verde măr, nuanțe către frunze, Da. nu către albastru. Exact. Dacă mergem spre albastru, o să fie prea rece. Ești așa de pasionat de Crăciun, până la urmă o să-i convin și pe cei care sunt împotriva decorațiunilor. Dacă te conving pe tine, eu sunt mulțumit. Bine, deci clasic să fie atunci. Clasic.